Are 10 ani, 11. face 11. Am 11. Ai 11, pardon. Se mai ceartă de obicei cu mai mulți. E mai așa, mai tupeistă. Și Ana e ca slăbuț. Română, matematică, este pe nivelul de a merge clasa 5-a, dar încă mai trebuie lucrat cu ea. Mă numesc Gabriel Valentin, am 10 ani, am cupa 1 iunie. Eu învăț cel mai bine la școală, știu data înmulțirii și a împărțirii, la română sunt praf. Cel mai bine învață Gabriel și cu Daniel. Au note foarte bune, doamnele sunt foarte mulțumite de amândoi. El e Daniel, are 7 ani, e clasa 1. El e Ștefan, are 6 ani. E foarte încăpățânat, e grupa mare la grădiniță. Și face numai prostii. Da, și este foarte, foarte mofturos. Ea este Ișciuc Alexandra Denisa, face 4 ani. Este grupa mică la grădiniță. Dar povestea acestor copii nu e una fericită. Mama și tatăl lor își duc traiul de pe o zi pe alta. Fiind cel mai mare, Petrică a mai preluat din responsabilitățile părintești. Eu cu frățiorii mei am răbdare foarte multă, dar până când am atâta răbdare, când începe să facă toți prostii odată. De 15 ani am apucat să dorm o noapte întreagă în să zic că pun capul jos pe pernă și nu mă mai trezesc până a doua zi. Grija zilei de mâine și lipsurile și-au pus amprenta asupra tuturor. Mutați de aici, de colo, cu copiii după ei, familia a ajuns să locuiască de 6 luni încoace în spațiul unei grădinițe dezafectate. Aici am ajuns prin primărie, ne-a ajutat domnul primar și ne-a dat aici cu chirie. Este greu, dar Este trebuie foarte greu, dar ne descurcăm cum putem. Mă duc, muncesc cu ziua, pe unde pot, pe la cine pot. Ne bazăm mai mult pe alocații. Pe alocație și ce lucrează soțul. Monica și Cătălin au ajuns să depindă de ceilalți, neputându-se descurca singuri. Cu ajutoare vine părintele de aici din Șoimești și mai sunt câțiva prieteni care ne cunosc. Să rămână, părinte! Doamne ajută! Să rămână, părinte! Să rămână! În vara asta vreau să ducem la mare sau la munte toți premianții, așa că aștept, ai făcut ochii mari? Da, aștept carnetele, le dați părintelui și alegem 20 de copii din sat și să vă duceți pe voi la mare, bine? Situația noastră este că nu prea ne ajungem cu banii întotdeauna. De când am venit în Șoimești, soțul a mai lucrat de 2 ori, a avut 2 servicii. Cine te mai ia pe tine la aproape 40 de ani să te ia la muncă? Cunoaștem acum și familia Chiriloiu Ramadan din București, o familie mixtă, cosmopolită. Dar până să ajungă măritată cu un egiptean, Diana a făcut Politehnica la Timișoara, profitând de șansele studenției. Am lucrat pe 2 sezoane în Turcia, ca ghid turistic. A fost cea mai tare experiență, deci vreau să zic că mi-ar plăcea să fac jobul ăla în permanență, doar că îmi doream ceva de la 9 la 5, știi, standard. Și am ajuns în Dubai, era august 2010, am aterizat într-o firmă de management indian. S-a făcut 2011 și la un beach party l-am cunoscut pe soțul meu, pe Ramez. I fall in love with Romania first time in 2014 when I visited Romania here for first time. And from that time I decided and I planned to move to Romania. It's more peaceful and it's a good place to raise a kid. Turcia, Dubai, Egipt, Kuwait sunt doar câteva dintre țările în care Diana și Ramez s-au specializat, unul în domeniul IT, celălalt ca analist financiar. Experiența de viață și familia pe care o formează încep cu o amintire comună. Who did the first step? She. Eu l-am făcut de primul pas. Eram la petrecere, am văzut niște buze așa mai opulente și am făcut un pas și el a făcut pe următor. Și de atunci am rămas așa, sincer, nedespărțiți. Chiar am fost zi de zi împreună. Diana, she's beautiful. She's a great woman, a great mother. She's very important to our life as a family. And I cannot imagine my life without her. Tot ce trebuie să înțelegeți din ce a spus soțul meu este că nu poate să trăiască fără mine, de acum înainte. Nici nu ne-am îndoit de asta, dar cert e că niciunul nu ar mai putea trăi fără Malek, de 8 ani, rodul iubirii lor și singurul copil pe care l-au. Mie îmi place să joc fotbal și să creez chestii din hârtie cu prietenii mei de la școală și
Cu mama mă înțeleg foarte bine, dar uneori mai mă și cert un pic cu ea. Dar după ce ne împăcăm. Din greșeală ți-am dat prea mult timp asta și chiar nu-mi place chestia asta. Că cum venim acasă, cum ești, hop, pe ecran. Male, gata, te rog. Male? Cristiana, o să trebuie să-ți închid că o să mănânc. O să... Pa! Avem o relație foarte deschisă. Malek e cumva genul care îl iau de la școală și mami, hai să spun ce prostie am făcut azi. Și discută cu mine și eu îi spun, uite cum să faci data viitoare, cum ar fi bine să înțelegi că nu e bine ce ai făcut și să nu mai repeți, gen. Acum că am cunoscut cele două familii, experiența schimbului de mame poate începe. La București, Diana își face bagajul, iar Ramez și mama ei se asigură că va avea la ea tot ce-i trebuie, riscând să devină cam cicălitori. I didn't have time to make a list on what I can take with me. You know, I need lists. This bag would be enough? Yeah, I will just extend it. It will be enough. I hope. Sigur? Periuță de dinți, pastă, ceva gros. Da, O fi frig acolo, cine știe. mă relaxează-te. Ajung pe lună. Și Monica e pe picior de plecare la Șoimești, ajutată cu bagajul de copiii cei mari. Dar la fel de important pentru ambele mame este și sprijinul moral. Am caput. Sper să-ți fie bine acolo unde ești. Să dea Dumnezeu. Să ai încredere în tine și în sufletul tău. Întotdeauna. Că eu o să fiu alături mereu de tine. Știu. Maybe I will see what life is with more than one kid, and then I can tell you I don't want anymore, or I still want, or maybe I want more. Or... Anyway, I'm sure you will do well. You're a great mom. Nu vreau să pleci. Nu vrei să plec? Nu, dar ești forțat. Sunt forțată? Haide că o să fie o experiență interesantă și o să le spun ce copil bun am, ce copil cu minte am și o să te înțelegi bine cu mămica de schimb, da? Asigurări de bine și într-o parte și în cealaltă, iar cele două mame au pornit la drum sub privirile celor dragi, rămânând acum fiecare cu gândurile și speranțele ei. Aș vrea să ajung la oraș, nu la țară. Nu știu să mă ocup de animale. Nu am avut animale niciodată. Plec cu gânduri de curiozitate, de aventură, de a învăța ceva nou de la alte familii și nu de a le da o lecție a lor mei, dar de a încerca să văd cum sunt, fără mine, efectiv, fără contact. De acum ne rămâne în față doar drumul și chiar dacă mai batem un pic pasul pe loc, depășim orice bariere și mergem înainte cu încredere spre noile destinații. București, wow! Eu provin din București și n-am mai fost în București de ani, de mulți ani. Era cea mai mare dorința mea în sufletul meu să ajung în București. Sat Șoimești, comuna Ceptura, județul Prahova. Nu, n-am auzit de satul ăsta, evident, și chiar sper să mulg o făcuță, ceva nu m-ar deranja. Până una alta, Monica redescoperă capitala, cel mai probabil mai aglomerată decât o știa, în vreme ce Diana ia deja pulsul satului Șoimești. Da, e superbă zona. E foarte tare. Poate mă las de fumat aici, că e aerul prea bun, știi? Mi-era dor de București. Am mai văzut București de 20 de ani aproape. Asta e puțin o surpriză pe care nu așteptam. Hai să vedem. Bine te-am găsit, WC-ule. Nu este tocmai ce mă așteptam, dar este ok. Mă adaptez. Îmi place că este curățenie, dar nu-mi place că se este dezordine. Cred că o să mă descurc. Mama mia! Da, o să fie experiența vieții mele. Vă bate joc de mine? Sincer, acum pe bune. Aoleu, stai puțin, lasă-mă să văd. Da, miroase cam urât aici. E cam mizerie, ce pot să zic. E mizerie cruntă și dezastru. Nu știu cum cineva poate să-și lase în halul ăsta totul aruncat așa și să doarmă în mirosul ăsta. Nu e aerisit, nu e... Bănesc că nu o să dorm aici la grămadă cu ei.
Au băieței că au jocuri pentru televizor. Da, cred că e tăticul cu băiețelul. Le are și medalie. Da, Academia Junior 2021. Cum să ții un copil în mizeria asta și cu cafea stătută, laptele pe aici, pe jos, puii mei, șosete, ce să stea, frate? Haine nespălate. Oare au mașină de spălat? Nu știu. Și aici bănuiesc că e mămica cu băiețelul. Au băieței, pentru că au din ăla de fotbal. Nu știu cum îi spune, socio, ceva de genul ăsta. Haide, pe bune, deci ei chiar au lăsat intenționat așa sau așa trăiesc oamenii ăștia? Aici e de muncă, deci chiar o să trebuiască să schimbăm puțin ce e aici. Am ceva treabă, las că e bine, chiar am zis că vreau să fac ceva fizic. Mă gândesc că aici o să stau eu, sper. Au și cuptor cu microunde. Este un pic de dezordine și aici, da? Reușim noi să le aranjăm pe toate. Vasele la spălat, văd că nu mi-a lăsat deloc. Da, este mâncare. Carne, cartofi și salată. Tarara! Terasă. E bine aici. Fiu, în sfârșit aer curat și același dezastru. Uite. Deci se poate spăla, vedem aici, cred că. Interesant. Mamă, ce naiba e asta? E mașină de spălat, stai că asta e bine. Asta e foarte bine. Aici bănuiesc că e dormitorul copiilor. Frumos aranjate pe umeraș. Un pic dezordonat, dar sunt puse bine pe umeraș. Fratele meu mi-e scârbă. Sub orice mâncare lăsată, împuțită, dar lor nu le e rușine să fie filmați așa. Îmi pare rău că trebuie să zic asta, dar o să fie la televizor, fratele meu, deci este jeg. Nu asta să controlez peste tot, așa mi este felul. Nu-mi place să... Asta nu m-am uitat, am văzut că este cu curățenie, sunt ordonate aproape toate așa și n-am stat să controlui. Nu-mi place să controlez altă persoană în casă. După ce au inspectat locuințele, după cum au considerat, Diana și Monica se pregătesc acum să citească regulamentele, ce și le-au lăsat una celeilalte. Bine ai ajuns la noi. Eu sunt Monica, iar pe soțul meu îl cheamă Cătălin. Ne știm de 20 de ani și am trecut prin multe împreună. După cum probabil ai văzut, suntem o familie mai nevoiașă. Eu am fost învățată cu greul de mică pentru că am rămas pe drumuri. Puteam ajunge mai sus, dar destinul mi-a fost altul. Petrică, Ana, Gabriel, Daniel, Ștefan, Denisa și Sebastian sunt cei 7 copii ai noștri. Mă bucur. Eu nu am mai putut lucra de mulți ani, iar soțul...
O concluzie la care Diana pare să fie ajuns deja din cele observate la Șoimești. Dar acum e momentul ca ea să-și întâlnească familia gazdă, după cum urmează. Bună seara! Bună seara! Ce faceți, copii? Bine. Haideți să ne cunoaștem. Doamna. Cine ești? Sunt Isuca Ana Maria. Ana Maria? Pare bine, Ana. Poți să zic Ana? Da. Tu ești în clasa 7-a? Nu, eu sunt în clasa 4. Tu ești a 7-a, sigur. Da. Tu cine ești? Daniel? O lăsăm pe Diana să-i salute pe toți membrii familiei Ișciuc. Dar dacă aerul acestei întâlniri vi se pare un pic mai rezervat, nu v-ați înșelat. Aș vrea să știu cum vezi tu lucrurile când vezi așa cam ce e în jur. Cum văd eu Dacă lucrurile? crezi că este ok pentru copii să fie așa într-un mediu destul de, nu știu, insalubru, aș putea spune, puțin dezordine, aș putea spune. Am citit că sunt acolo niște reguli de ordine, de curățenie, doar că nu prea le văd aplicate sau nu știu. Pe asta e când nu sunt eu acasă și poate soția nu poate să le facă. Dar altfel o ajuți Da. la treabă, da? Da. Eu cred că ei efectiv nu realizează în ce situație se află. Ei par bine crescuți așa la bază. Cred că mama lor a făcut o treabă bună. El se pare că e mai mult plecat. Eu am un singur copil, sinceră Să vă să fiu. trăiască. Mulțumesc asemenea. Câți ani are? 8 ani. Perfect. Pentru un mica care s-a dus acolo e perfect. Noi suntem în București. Nu suntem original din București, dar ne-am stabilit acolo de 3 ani. A ajuns unde și-a dorit. Da, și-a dorit să ajungă în București. Stăm... Diana e foarte ok, adică n-am nicio treabă cu ea. E o mică foarte de treabă. Eu nu am venit aici clar să fiu, evident, nu o să fiu femeia de serviciu, o să muncim Niciodată. împreună, să facem o schimbare, Niciodată nu o dar să în fiți. special, da, dar nu mă feresc de, deci nu mi-e rușine de zonele în care, adică accept orice provocare, dar aș vrea poate să încercăm să lucrăm la a schimba ceva. În primul rând să începem cu starea asta insalubră în care stați, pentru că nu e ok pentru cel mic, mai ales pentru cei mici și hai să zicem că cei mari poate sunt mai puternici deja, da? Nu știu cum ați găsit voi aici când v-ați mutat, dar Nu, aici sincer... mi-a dat primăria. Va da, dar este, pot să spun cuvântul Eu plătesc dezastru. o chirie care... Este puțin dezastru, adică cred că recunoașteți și voi și poate împreună Să putem fie. să schimbăm ceva așa. Știți dumneavoastră, nu știu. Într-adevăr, chiar este un pic dezordine. Cred că o să accept provocarea și o să vedem ce iese. Cu raze moi de lună în București, seara promite să fie îngăduitoare cu Monica. Ramez, Malek și bunica au ajuns acasă, gata să o cunoască pe mămica de schimb. Bună seara! Bună Bine seara. ați venit pe la noi! Îmi pare bine. Ce faceți? Un pic obosită după drum, dar... Bună De unde sunt? Bună seara. Simona? Sunt una. Bună seara. Îmi pare bine. Eu sunt Monica. Monica, îmi pare Monica. Pare bine. Și eu sunt bunica lui Malek. Îmi pare Cristiana bine. sau, mă rog, Kiki, mi se Îmi spune pare în bine. familie. Where are you from, Monica? Which city? Ceptura. Ploiești. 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 Ah, close. How many kids you have? 7. 7 Stau aici kids. lângă tine, da? Wow. It's a big number. 7 kids, 7 copii. Extraordinar. Cred că este foarte greu cu 7 copii. Nu cred că se va descurca mama mea. So you are on holiday now, I think. Yes. Welcome to our house. Thank you. We're glad Thank to you. see you. The mom seems exhausted. It's too much to handle 7 kids. What is the age of your kids? Who the eldest and the youngest? How many years? 15 ani. 15. 15 years. And the little has 1 year and 2 months. Ah, Doamne ferește. Dar oricum să ia. străiască și să le faci față în continuare. Unde vă spălați voi pe dinți? Păi periuțele... Ce s-a întâmplat cu ele? Avem decât 2. Aole, frecăm bine, uite, tic, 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 tic. Știi? Nu freca dinții, așa, frecă-i de sus în jos. Așa. Mă simt ca în Albă ca zăpada și cei 7 fetici. Da. Ce te-a făcut să faci atâția? Ești în vreo sectă, cumva, ești care nu-ți permite? O perioadă de 7-8 ani am stat la un părinte. Nu vă permitea nici Exact. pastile, nici nimic. Nimic. E lapte. Stricat.
Nu, e lapte de la frigider. Sticla este, uite, Cătălin. Nu, asta nu, de asta. El se poate îmbolnăvi rău de tot de la chestia asta. Eu nu cred. Este cea de-a doua zi a schimbului de mame. La Șeimești, programul, nevoile și obiceiurile diferite ale copiilor stau aliniate spre a fi descoperite. Diana speră să înceapă cu dreptul. Hai, cam rece. Haide să... Ce bine am dormit! Să începem! Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți? Cum ați dormit? Bine! Da? Păi, haideți să vedem voi ce obiceiuri aveți dimineața. Am văzut acolo în lista de la mama că, bine, acum nu știu că de obicei asta faceți în timpul școlii, acum în timpul zilelor libere. Cum da, facem? Cu spălatul pe față, cu toate cele... Vă spălați și pe dinți dimineața? Unde vă spălați voi pe dinți? Pe periuțele... Afară? Periuțele s-au dus în materie. Ce s-a întâmplat cu ele? Avem de când două. Ole, am înțeles. Cu toți. Și faceți chestia asta în fiecare zi, măcar? În timpul școlii. Așadar, 2 periuțe de dinți împărțite la 7 copii. Numitorul comun al igienei e mai greu de stabilit, iar lipsurile se simt la tot pasul. Diana își dă silința să înțeleagă situația, să ajute și să-l ia cu binișorul pe fiecare copil în parte. Haide, puțin așa, să te trezești că tu ai dormit mai mult, pisicuță. Așa. Mă simt ca în Albă ca zăpada și cei 7 pitici. Da. La București, ziua a început, iar echipa de filmare a ajuns la datorie. Printre primele descoperiri ale dimineții e somnul care nu vrea încă să se dea dus. Ne-am odihnit. Da, păi după o zi atât de obositoare. Aseară eu am dormit cu bunica și Malik a dormit cu tatăl. Nu mă așteptam să dorm așa de bine, să găsesc așa liniște și m-am odihnit foarte bine aseară. N-am mai dormit așa încă de vreo 15 ani. De dimineața, Malik, te-ai trezit? Ce faci? Bine. Pe telefon? Da. Te-ai spălat? Nu. Hai să mergi să ne spălăm pe față, pe mâini, pe măcișori. Ok. Cu un aer timid dictat de noul ei mediu, Monica își începe ziua cu siguranță mai liniștită decât de obicei. Restul casei se trezește încet la viață, iar primele arome ale dimineții apar printre explicații și nevoi de bază. Monica, mergeți cu mine la piață? Sigur. Bine. Să cumpărăm și noi niște Dacă nu prinde cartofi. acum de dimineață, nu mai știu, plec mâine. Și piața e doar de weekend. Da. It's about my target here. To visit you, but to do my shoppings. It is coming, that means the fridge is full of food. Micul dejun. Mă rog, care întotdeauna trebuie să-l ia pe stomacul gol. Este cel mai sănătos. Da, fructele. Înainte de masă. La Șuimești, timpul alocat igienei se mulțește cu 7 copii și chiar dacă pe aici lipsesc multe, Diana încearcă să se asigure că măcar regulile de bază sunt respectate, după posibilități. Frecăm bine, uite, tic, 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 tic. Știi? Nu freca dinții așa, frecă-i de sus în jos. Așa. Și pe urmă, cum faceți cu apa asta? Unde o aruncați? Trebuie să o aruncați undeva într-o anume... Unde ar fi scurgerea, ca să zic așa? E afară. E afară? Da. Haide să tai. Păi și cum facem cu... Cine vă ajută de obicei la chestia asta? Da, Petrica? Da. Și poți să cari așa tot sau vrei să te ajut? Te ajută tata? Nu, vă ajută tata? singur. Singur? Da, tati mai are treabă prin casă. La București pornim cu încredere spre piață. Lista de cumpărături e la bunica, dar avem și o listă de informații care ar mai trebui completată pe aici pe acolo până ajungem la destinație. Fiica mea are un copil. Bine, ea și-ar fi dorit 2, dar pe urmă a trecut timpul și, mă rog, a făcut o vârstă. Dar tu ai 7 copii. Da. Eu... Mă rog, 3 sau asta, dar tu ai 7. Da. Ce te-a făcut să faci atâția? Ești în vreo sectă, cumva, care nu-ți permite? Nu, am fost o perioadă de 7-8 ani, am stat la un părinte. Nu vă permitea
Exact. Nici pastile, nici nimic. Nimic. Spuneau că este împotriva lui Dumnezeu ca să te duci și să... Acum mie mi-este dificil să comentez și n-aș vrea să jignesc pe nimeni și să nu... Dar mie mi se pare ok să folosești metode contraceptive. Școala pentru cei mari este departe? Nu este la noi în sat, școala la noi nu este în sat, este în comună. Da. Și copiii trebuie să se pregătească dimineața să plece cu microbuzul. Vine un microbuz școlar, îi ia, îi duce la școală și după terminarea orei îi ia acasă, îi aduce până acasă. Dacă pentru bunică unele lucruri rămân de neînțeles, cumpărăturile mai schimbă subiectul. Informații de neconceput se adună și la Șoimești, unde anumite tabieturi sunt condamnate. Mulțumesc. Păi și Petrica, ia spune tu ce cafea bei? Ia să văd. Hai. Tu bei Nes. Dar pot să-mi spun aici puțin părerea? Energizante și Nes. Tu ești adult, slavă Domnului, suntem, cred că de aceeași... Ca un sportiv ca el... Păi sunt tocmai toxice pentru un sportiv ca el. Sunt foarte bune de energie. Nu știu dacă asta trebuie să-i dea energie. Un copil are energie dacă consumă chestii sănătoase, cât de cât, sau are un stil de viață igienic și... energizantă și ea, dar și ea energizant de special pentru sport. Am simțit că nu am cu cine să mă înțeleg, el o ține pe a lui, energizante, cafeină, cafea, adică... Iar băiatul mi s-a părut că totuși conștientizează că nu-i bine, a spus că nu bea foarte des energizante, însă bea Nes. Soția mea bea câteva Nesuri din alea, le bea în fiecare zi, fiindcă doctorul i-a spus chestia asta. I-a spus doctorul să bea Nesuri pe zi cât mai multe? Are ceva... Păi da, dar cafeina macine calciu. E 6 milioane pe lună. Un calciu care e... Păi da, dar din contră, că totuși cafeina, și eu sunt băutoare de cafea, recunosc, dar în fine, sunt adult, mănâncă din calciu. De fapt, recomandarea e să bei cafea... Ea are o vârstă, are 40 de ani. Păi și asta e vârsta înaintată? Păi câți ani crezi că am eu, sincer acum? Nu știu. Mie nu mi se pare o vârstă înaintată, 40 de ani. Păi am 40 de ani și eu aproape. Mie mi se pare că suntem Sunteți tineri. mai mare ca mine cu 2 ani. Cu 2 ani? Deci tu să înțeleg că ai cât? 37. 37, merg pe 38. Mergi pe 38 și are deja 40 împliniți. Nu noiembrie, ești acum în noiembrie. Deci în noiembrie sunt pe cât? Pe 13. Mamă, da, ce chestie. Deci ați născut pe 3 noiembrie. Da. Cei din zodia Scorpion vor avea o săptămână plină de provocări, dar trecem de la cafea și previziuni astrale la nevoile urgente ale familiei, cum ar fi un mic dejun. Păi și ați vrea toți ouă? Da. Fierte? Da. Păi hai atunci să Eu vreau omletă. Vrei omletă? Da. Nu avem tigaie pentru omletă. Nu aveți tigaie? Păi stai puțin că descoperim ce e aici. Că am văzut niște tigăi pe aici, dar într-adevăr sunt cam... Deci când am încercat să fac omletă, nu am avut cu ce, dar am găsit printre tigăile alea arse, ca să zic așa, una mai a cătării, negre de la arsuri, ulei ars, erau unse, nu erau bine spălate. Ouăle astea voi le cumpărați de la magazin sau le luați de la oameni din sat? Păi le-am primit de la părinte. Le-ați primit ieri de la părinte? De obicei, mai mergem până la vecini și cumpărăm. Da? Și au din astea de găini crescute la curte. Sunt totuși o echipă și sunt fericiți. Adică trebuie să văd partea bună a lor. Sunt frumos crescuți. Poate că tocmai aceste observații o fac pe Diana să pună suflet în micul ei dejun, încercând să se descurce cum poate. Tatăl se face util și el, iar în curând se aude bucuria tuturor. Sper că nu s-a răcit prea mult. Haideți să vedem. Uite, am făcut așa. Pe astea le-am pus pe felii de pâine și vă luați fiecare de câte o felie și pe asta am pus-o separată. Și cred că ar trebui să facem niște furculițe pentru partea asta, nu? Le-a plăcut ce le-am făcut, mă bucur. M-am chinuit puțin, mi-au luat cam mult că, ustensilele nu erau toate în starea cea mai optimă de a fi folosite. Am văzut că, mi-a zis, am vorbit și de ieri cu laptele. El nu prea bea sau ăsta îi dați doar la culcare? Doar când doarme el. Da? Și ar mânca cu omletă? Păi da, el stă cu copiii la masă. Deci nu s-a atins de ăsta? Nu s-a atins. Poți să văd? Mamă, ce tare e. Cine le spală pe astea? Mai ales acum că nu e mama?
Ce e asta? E lapte. Stricat. Nu e lapte de la frigider. Mie mi se pare că e alterat. Ia, Ana, ia gustă. Că tu ești cu Nu, gustatul. vreau să văd eu. E dulce, dar miroase rău, cred că e sticla. Sticla este, uite, Cătălin. Nu, asta nu, de asta. El se poate îmbolnăvi rău de tot de la chestia asta. Eu nu cred. Astea sunt bacterii crescute de la, că nu-i spălate. Nu vreau să te spun, să te critic, să te... Da, poate... Dar nu e ok. Părerea mea este că până acum copiii mei au mâncat din ele. N-au pățit nimic, nu sunt răciți, nu sunt bolnavi cu nimic. Mirosea groaznic, deci am crezut că e lapte acru și când l-am gustat e prea dulce. Adică poate e prea mult zahăr pentru el, asta vreau să spun. Ce fel de lapte îi dai? Lapte de comerț. Din care ai pus tata acolo? Din sticlele alea care ne le-a adus ieri părintele. Sistemul lor digestiv nu poate să primească orice, gen să bagi atâta zahăr într-un copil atât de mic. E super dulce, deci nu se dă. El zice vitamine, dar astea sunt pentru un alt sistem digestiv. El e prea mic să digere așa ceva. Cred că de asta nici nu-l vrea. Păi dacă a mâncat până acum, lui Numai somn. din asta i-ai dat? Nu numai din asta. Tot felul de mâncare îi dau. Eu înțeleg, dar asta este extrem de dulce, sincer. Și pentru voi, El e adică somnoros și de veți când asta. aveți așa să fie excepție, dar nu să fie regula casei, dar nu pentru el atât de mic. Deci am verificat laptele ăla, copil de 1 an jumate, bea lapte super îndulcit pe care nici măcar la un copil mai mare nu l-aș recomanda. Vreau să le arunc, Cătălin, Aruncă-le. pentru că sunt... așa să-l colț. Aruncă-le. Nu, n-ai ce vrei să faci? Îl arunc. Îl arunc și tu ești de acord? Da. Gata, mă duc să-l arunc. Hai, pa, pa. Ok. Dacă ea consideră că nu sunt bune, nu sunt bune. Cumpărăm altele, vedem ce facem. Începem cea de-a treia zi la Șoimești, unde mama de schimb și cei mai matinali dintre copii au pornit spre magazinul din sat, unde zăbovim pentru o vreme. Drumul de întoarcere organizează echipa, iar pe cei rămași acasă îi așteaptă surprize și vești noi. Uite, am luat niște lapte. Da. Așa. Vrem să acoperim puțin saltelele astea două. Știi? Și pe urmă să punem lenjerie curată, că mi-au zis copiii că mai este, deci ne descurcăm. Astea sunt biberoanele. Așa. Am luat pentru să degresăm în bucătărie. Ne punem pe treabă, stai liniștit. Da. Așa, uite, stai că avem și tetine. Da, îmi place că știți, uite. Cum am stabilit niște periuțe de dinți pentru fiecare să aibă și vă rog să mențineți obiceiul ăsta pe care am văzut că l-aveți, dar puțin așa haotic. Așa. Mănuși, că am nevoie când spălăm vase și chestii pe acolo. Șervețele să curățăm pe aici așa frumos, mobila. Te-am luat niște chefir, să știi că recomand, mai ales Gabi are nevoie să bea așa ceva. Și ți-a plăcut, nu? Da. A fost tare bun. Așa, și bineînțeles aș vrea să prospătăm puțin aerul în casă și am luat un ăsta de curățat pe jos. Okay. Da? Ca asta am văzut că lipsește, așa detergent de rufe este, săpun este, deci ok. Ne băgăm? Da. Pe mici îi lăsăm să doarmă, nicio problemă. În apartamentul din București e activitate încă de dimineață. Monica întreține regulamentul casei și totodată ordinea, iar bunica e dispusă să dea sugestii, răspunzându-i la orice întrebare. Hai să te învăț aici la tableta lui Malek, că are voie timp limitat pe tabletă. Niciodată nu-i dai, deci el îți vine cu ea în... Malek, vino că trecut timpul și eu nu știu să dau acolo. Scuze-mă. E foarte simplu, apeși pe ăsta și pe ce joc. Da, bine. Și o să-ți apară așa. Și aici vezi că ai all day, dar nu-i dai 15 minute sau o oră. De obicei o oră. Da? Deci atingi pe o oră și gata. În vreme ce pentru Malek începe numărătoarea inversă a timpului petrecut pe tabletă, la Șoimești tatăl se vede nevoit să dea niște explicații, pentru care Diana nu pare pregătită. Păi și acum hai să vedem cum facem aici cu patul. Păi aici n-am cum să fac cu patul. Denisa să scapă pe ea noaptea și n-am cum să schimb
și să fac modificări. Păi nu, dar măcar să dăm toate astea la o parte. Vreau să punem cearșafurile astea, să igienizăm puțin. Asta e ideea. Da. Hai să dăm totul la o parte. Am luat niște protecții pentru saltele, adică să arate, știi, să protejăm mai mult, Da, de da, fapt, nicio copiii, că problemă. sunt destul de insalubre aici, știi cum arată. Eu aș da și cu ceva, dar nu prea am cu ce, o perie, ceva aveți? Da, cu mătura. Nu aș da cu mătura de pe jos. Păi hai să... Deci nu putem să o mutăm deloc pe asta. Vreau să vedem ce mai e și pe supa, să mai scoatem. Ce mai e pe aici. Uite, mai văd o grămadă de gunoaie. Haide să... Nu vreau să spun cuvinte foarte urâte, deci era sub saltelele alea, sub salteaua cea mare, respectiv e o canapea, e o improvizație acolo, înțeleg, condiții nu prea sunt, deci e clar. Cum am zis, clar ar trebui schimbată salteaua, dacă nu ai cum sau nu aveți cum momentan. Un pat trebuie aici pentru copii cu saltea din asta mare, adică să poată să doarmă clar, toți. ar trebui clar, dacă poți să ai posibilitatea să faci treaba asta, Luna ok, dar asta se măcar rezolvă. până, că tot ai zis că mai scapă de Nisa, mai aveți pe Sebi. Luați o mușama ceva, știi, că un impermeabil. Ăsta văd că l-am nimerit destul de ok, s-ar putea să fie, știi, dar ca să evit să se mai adune, știi, bacterii, mirosuri și alte cele. Da, este nevoie de o dezinfecție generală, ca să zic așa. Nu se poate face asta din start, am vrut măcar să mușamalizăm puțin, adică să nu mai văd patul ăla infect, îmi pare rău să zic asta. Altă viață, mă, copii, altă viață. De cât timp nu mai fusese schimbat aici? Ce? S-au schimbat la câte zile schimbi? În fiecare zi. În fiecare zi? Poate în afară de ieri, că ieri a fost, cum a fost, n-am Deci fost cam când e mami ocupați. acasă, Sper că au înțeles că asta nu înseamnă curățenie, au înțeles, sper că va trebui să ne organizăm împreună și fiecare va avea tascurile lui și va trebui să facă ceva. Diana mi se pare de treabă, adică e o femeie foarte de treabă. Hai că am stabilit că facem o ciorbă astăzi, da? Și trebuie să facem puțin pe aici curat, așa că unde-i Petrică? Să începem să curățăm, o să identificăm vasele murdare. Se spală pe mâini. Se spală pe mâini? Haide cu voi atunci. Dar lui Petrică i-aș da soluțiile astea. Îmi trebuie așa, aveți răzătoare din aia de... Scoate să vedem dacă e curată, că punem vasele la spălat într-o parte. Diana nu știe exact cum va aborda povestea sticlei găsite, dar ca să-și răspundă la curiozitate, o discuție mai intimă cu tatăl stă să înceapă, însă nu în prezența copiilor. Ia fugi tu de aici și Petrică toți. Ieșiți toți afară? Ia vină încoace. Am găsit ceva aici. așa. Ce-i cu aia? Este viața care am avut-o înainte. Și ți-e mai greu să renunți la partea asta? Da, la partea asta nu că e la greu. La viciul ăsta, să zic așa. E un viciu. Deci când a murit tata, eu am luat decepția asta. Deci tu din cauza asta ai început să ai viciul ăsta? Da, eu înainte nu eram așa. Ești ușor depresiv, să înțeleg. Și ai simțit nevoia să, nu știu, să te alini cu ceva, nu? Dar te-ai gândit că e timpul să acționezi cumva și să faci o schimbare efectiv din punctul ăsta de vedere? Să știi că eu cred că viața ți s-ar schimba dacă ai face treaba asta. E greu. Nici nu spun că nu ar fi greu. E greu peste tot. E greu, dar dacă doar zicem că e greu și viața e grea, ce facem? Stăm și nu mai trăim? Hai să murim. Ai putea să încerci să te abții zilele astea cât suntem aici și să... Da. Și să poate o să fii și mai energic, poate o să ai mintea mai clară, mă gândesc, nu știu. La București, lui Ramez și bunicii le devine clar că povestea de viața Monicăi are greutatea și tristețea ei. Continuăm cu oferte, dar începem cu o primă sugestie. Can I request from you something, please? Enough. 7 is enough. Da. Good. Stop. Gata, stop. Nu se mai pune problema. Și așa e prea mult. Consider me the genie in a bottle, okay? Like I would be my pleasure to help you or assist you to do something you would really like to do. Deci ceva ce ți-ai dorit să ai sau să faci, dar nu poți să o faci pentru că ești ocupată cu copiii. Nu știu, nu... You want to go salon, you want to go to cinema, you want to go... La un film, la un salon de, mă rog, să-ți faci ceva pentru tine. O frumusețare, o tonsură, o ceva, deci în genul ăsta te întreabă dacă ți-ai dori așa ceva. Da, o tunsoare, da. Okay. And we would offer you
this if it's going to make you happier and smile more often. Ok. Deci vă face lucrul ăsta pentru tine, să-l simți bucuros să-ți ofere această oportunitate. Thank you. Hai să nu luăm bătaie, că ne bate. Dați-mi un pic să vă arăt cum se mătură. Las că știu și eu, du-te la tine în echipa ta, du-te la tine în echipa ta. Haide că terminăm cu Mă poate! I want to break free, I want to break free. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De aproximativ 16 ani nu am mai stat cu mine. Să mă adun, să-mi limpezesc gândurile, să stau liniștită. Dacă eu te întreb cât face 7 ori 8, nu știi? Nu. Nu? Nu. Nici 5 ori 5? 5 ori 5, 25, asta știu. Și de la cât nu ai ști? Că atunci tu ai niște lacune. Cam pe la 6 nu prea știu. De la 6 încolo nu prea Nu. știi. Cât face 6 ori 6? 6 ori 6, 52. Nu, e greșit. Deci nu știi. Hai, trece aici, scrie 6 ori 6. Mă, Petrică, faci cafeaua bună, dar cu înmulțirea mă superi. Este ziua a patra, cea în care mamele schimbă regulamentul după cum doresc. La București, Malek se asigură că tatălui înțelege tot ce are de spus mama de schimb. Am văzut că ești un om foarte bun, foarte sensibil. Poftim. She saw you're a man really nice and really sensitive. Nu am nimic să-ți reproșez, She doesn't have any need to report to you. nu am nimic de schimbat. Singura She said she regulă, doesn't have anything to change. singura regulă pe care mi-aș dori să o schimb este să pot să vizitez și să revăd și eu Bucureștiul, să ieșim mai mult. The only thing that she wants to change is to see more the Bucharest. We are going out now to the park, A zis că ne ducem acum la parc Ok, mulțumesc. and we would have some fun. You would enjoy. și că o să ne distrăm. Și Diana se pregătește să le spună celor din Șoimești la ce s-a gândit pentru o schimbare în viața lor. Îngrijorarea plutește în aer, dar cel vizat pentru noile reguli este Cătălin, tatăl celor 7 copii. Să faci eforturi pentru a crea copiilor condiții propice pentru a-și menține igiena corporală zilnic. Da? Ce vreau să-ți sugerez aici și să te rog să încerci, pentru că oricum am constatat că știi să faci multe chestii, te descurci și atunci tu vei găsi metoda de a crea un duș, o zonă de intimitate unde să existe o scurgere. Tu ai creat pentru aici scurgerea și apa, ți-ai tras-o sus, deci cred că poți să asta faci. o să fie cu timpul, trebuie să vorbesc cu vecinul. Dar cred că este ceva esențial și îți propun să-ți faci așa un țel și spui până la finalul anului, pentru că este o prioritate și o să ajungem și acolo și o să discutăm puțin. Până la pe finalul tema asta. anului o să fac chestiile astea. Eu cred că se poate. Da, se poate. Haide nu- să nicio problemă. trecem prin toate astea și pe urmă mai discutăm. Planul este să ne organizăm în echipe pentru curățenie, fiecare pe câte o cameră. O să facem azi temele. Sunteți de acord aici că trebuie, adică mâine începe școala, nu vă duceți așa. Așa. Și o să avem și un moment de joacă și o să propun câteva chestii. Poate scaunele muzicale, poate facem o competiție cu roaba pe afară, vedem. Am văzut că ai o roabă. Da. Ți se pare că e greu ce te-am rugat să... Nu e Pentru mine, nimica toată, floare la ureche. nu, că oricum copiii știu ce au de făcut. Păi e vorba de tine să știi ce ai de făcut aici. Eu știu ce am de făcut. Așa, păi da, asta e propunerea Ce mea n-ai de înțeles schimbare a până acum? rutinei. Ha? Eu am înțeles. Ai înțeles? Mă bucur, gata, bate palma, hai. Fii atent că te contactez să văd ce ai înțeles. N-ai numărul meu. Așa. Las că îl dau eu pe al meu, Anei. A? Așa, hai. Și îmi spune tot. Mă implic în ce vrea să facă ea. Malek și Rames se implică și ei în ce vrea să facă Monica la București. Aici, la sugestia mamei de schimb, am ajuns într-un parc cu o semnificație aparte pentru ea. Voi veniți des aici? Nu. It's our first time here, Malik, right? We go to other ports.
But it's very beautiful. This is the park where I met my husband. Oh, so you know this place. It has Yeah. nice memories to you. Like 20 years ago. 20 years ago? 20 I've been years, married yeah. for 20 years? Yes. That's a very long time. Ioreul ocupă un loc special în inima mea. And who did the first step? You or Catalin? Cătălin How we approach you? What he said? m-a invitat la dans. Era un concert și cântau mai multe trupe. I'm glad that this park would bring you a good memories 20 years ago. O lăsăm pe Monica să se bucure de amintiri care au devenit între timp realitatea de azi. 7 copilași, dintre care 5 sunt gata pentru un joc de oameni mari. Mai întâi, împărțirea pe echipe și regulile. Tu ești capitanul, eu sunt capitana, da? Da. Și începem cu fiecare cu câte o cameră. Să organizăm, să facem curat, să dereticăm, da? Da. Și eu o să împart echipele. La final, cine pierde primește niște pedepse sportive, nu, de la echipa câștigătoare. Uite, îl iei pe Petrică, că e cel mai mare, pentru că eu o să am mai mulți, că îl iau pe Gabi, o iau pe Ana și pe Ștefan. Și Denisa stă cu voi. Pe locuri fiți gata, start. Hai, fugiți în camera și noi Hai să mergem. Hai să vedem cu ce începem. Stai, ne organizăm. Voi luați preșul ăsta și îl duceți la scuturat. Vă descurcați pe geam. Pune scaunul acolo, uite, la perete. Hai, dacă ești puternic, nu? Uite aici. Hai să nu luăm bătaie, că ne bate. Dar să vedem dacă planul Dianei dă și roade. Din ce se vede, în interiorul echipei adverse, munca se îmbină cu distracția. Totuși, să nu tragem concluzii pripite despre rezultate, când mai sunt atâtea de făcut. Dar, pe de altă parte, când vezi în jur zâmbete și bucurie, totul devine parcă mai ușor. Hai. Dați-mi un pic să vă arăt cum se mătură. Las că știu și eu, du-te la tine în echipa ta, du-te la tine în echipa ta. Haide că terminăm cu Mă poate! Hai să strângem astea. Tati, adu tot o sacoșă de pe balcon. Repede. Stai cum era la Freddie Mercury. I want to break free. I want to break free. I want to break free. Na, na, ni, ni. Așa. Parcă s-a luminat un pic, aici e mult de lucru. Dar cred că au prins și ideea, că au descoperit așa, da mă, uite aici e zahăr, uite aici e nu știu ce, uite n-am făcut caietele. S-au prins. Și o să facă, am încredere așa că o să se țină de treaba asta, știi? Și pentru mama lor una e să vină și să vadă, mă, parcă s-a mai luminat, mi-e mai ușor și mie să mă mai ocup. Hai că s-au mai schimbat lucrurile. Vă convine, doamna? Alea sunt... N-ați uitat. Aici am greșit-o iară. Ce? Sub televizor. Dar ați terminat? În principiu. Mă, caietele. Ar mai fi așa puțin. Dacă covorul acela l-am bătut. L-ai bătut? Ăsta la fel? Ăsta la fel, da, se cunoaște așa. Uite, ăsta l-a spus. Pe aici ați șters așa pe la flori? Da. Unde? Nu. Care Echipa da? Steaua, echipa Mami. Cred că am mers strategia asta cu jocul. Mi s-a părut că s-au distrat, parcă și eu m-am distrat, m-am simțit așa, hai să ne jucăm. Mie îmi place joaca foarte mult, îmi plac copiii, să mă joc cu ei, să inventăm chestii, nu prea creativă, dar asta a mers. Câștigătorii! Și acum să pedepsim acești băieți. Ce-ar fi să faci în fiecare zi, după ce se umple albia și găleata, tu te duci Da. și o arunci? Provocare acceptată? Da. Acum eu nu sunt. Hai, tu, Petre. Să faci 20 de fluturi. Vrem să vedem. Hai să încercăm 20, că o să ne amuzăm. Denisa, ia dă-te încoace. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Bă, ești foarte tare! Cătălin
Da, uite, e foarte implicat. Să știi că e un om bun, e un om de apreciat. S-a băgat la chestia asta, nu oricine ar face și să se pună așa în lumina reflectoarelor, să se prostească, să-și accepte viciile, să le recunoască, dar a făcut-o și chiar e de apreciat. Și a avut bunăvoință, a acceptat și pedeapsa, să vedem dacă se ține, dar îi contactez eu pe viitor și văd cât se ține. Vedem și noi partea bună a lucrurilor din întreg, fiindcă la București este ziua 5-a, iar prin casă fiecare își vede de pasiuni, petrecându-și timpul după pofta inimii. Pentru Monica, o oază de liniște la care, de obicei, nu îndrăznește să viseze. De aproximativ 16 ani nu am mai stat cu mine. Să mă adun, să-mi limpezesc gândurile, să stau liniștită. Acum, momentan, vreau să mă liniștesc, să-mi adun gândurile. Dacă eu sunt ok, și copiii mei vor fi ok. Păi dacă e așa, relaxare totală să fie pentru Monica. Tatăl a preluat din atribuții la modul serios, iar mama, de schimb, își exprimă curiozitățile legate de el. How you like Romania? You like here? Yeah, definitely I like Romania. Definitely. It's beautiful, peaceful. Cât de des îți vezi familia? My family never came to Romania. I said this, and I want them to come to visit Romania. I would love, especially my mom and my nephews, the kids. They would love here because Romania is a very good place to raise a kid. I go every year to my country, 1 month or 2 weeks, 3 weeks, depend on my work condition, but it's not enough, of course, because I miss them all the time. It's quite difficult to live away from your parents. Este destul de greu. Îmi place de Rames că este un om foarte calm. Pot să discut cu el, pot să vorbesc cu el și în engleză, mă înțeleg, chiar dacă uneori este mai greu. Dar toate pot fi îmbunătățite, iar comunicarea nu face excepție. Să-i luăm exemplu pe copiii din Șoimești. Majoritatea au rezultate bune la școală, dar având responsabilități în plus, unii se descurcă mai greu. Așa, și de ce ai probleme cu asta? N-am înțeles. Nu prea îmi place mie să vorbesc franceză și engleză. Dacă nu-ți place. Și doar cu astea două? Da. Păi și ai rămas corigent? Da. Doar la ele? Da. Eu știu că tu trebuia să fii în clasa 8-a. Da. Dar ca să rămâi, totuși să pierzi un an, înseamnă că ar fi și a 3-a materie cu care tu te podignești minim, nu? Ca să rămâi în urmă. Și atunci care ar fi asta? Matematica. Matematica? Și cu cel mai mult, cu care te chinui? Și matematica și cu fizica. Și deci, uite că au reieșit mai multe. Deci matematica, fizica, engleza și franceza. Da. Și tu bazele matematicile ai, adică știi tabla înmulțirii, tabla... Nu prea. Nu prea știi tabla înmulțirii? Adică dacă eu te întreb cât face 7 ori 8, nu știi? Nu. Nu? Nu. Nici 5 ori 5? 5 ori 5, 25, asta știu. Și de la cât nu ai ști? Că atunci tu ai niște lacune? Cam pe la 6 nu prea știu. De la 6 încolo nu prea Nu. știi. Cât face 6 ori 6? 6 ori 6, 52. Nu, e greșit. Deci nu știi. Hai, trece aici, scrie 6 ori 6. Mă, Petrică, faci cafeaua bună, dar cu înmulțirea mă superi. 6 ori 6, 36. Asta din cap le știi. 6 ori 7? Ia gândește cum adaugi. Hai, scrie 6 ori 7 de desubt. Gândește la o metodă simplă care îți vine în cap acum. Deci dacă 6 ori 6 face 36, ce înseamnă 6 ori 7? Înseamnă că pe 6 îl înmulțești de 7 ori. Deci dacă ăla e 36, mai adaugi un 6. Păi da, vezi, simplu. Foarte simplu. Ia să 6 ori 8. Încearcă să scrii cât poți tu de drăguț. Nu prea știu eu să Ba, scriu așa. știi, nu mai spune asta, că trebuie să spui tot timpul. Da, mă, știu să fac mai bine. Cât face? Păi de unde? Pe ce am? 40... Păi ce am zis? Mai adaugi încă 48. 6. Așa. Hai. Vreau să știi tabla înmulțirii. Până plec eu de aici, mi-o spui pe de rost. Eu când te întreb cât face 6 ori 7 sau 9 ori 5, instantaneu mi-ai spus. Cum te vezi tu cu școala? Până unde vrei să ajungi? Capul sus, fruntea înainte, te uiți la om în ochi? Altfel nu te cred. Hai, spun. Nu știu. Trebuie să știi. Ai 15 ani, ține minte. Îți place
Vrei să trăiești așa în situația asta toată viața ta? Bun. Deci, ce știi că trebuie să faci? Sau spune ce vrei. Nu e musai să ajungi să faci nu știu ce studii, mastere și din astea, dar cam care e scopul tău, țelul tău primar? Nu știu, mi-aș dori să ajung la școala militară. Bun. Deci vrei să faci clasa 8-a, termini, te duci la liceu, îți dai bacul, atunci poate, nu știu, Academia Militară, de exemplu. Drum presărat cu vise spre un proiect personal, dar până una alta la București, cartofii lui Ramez o îndeamnă pe Monica să-i pună unui egiptean o întrebare ușor incomodă. Dar tu de ce nu mănânci porc? For a couple of reasons. First, it's not available in my country. We eat more cow, sheep, chicken. And also for religion reasons, we should not eat pork or drink alcohol. Aici la noi în România, românilor le place foarte mult porcul. Yeah, I know this. And I saw and that makes me struggle in beginning. And I tell you something funny, actually. When I went to shop to buy cheese, I asked if this cow cheese or pork cheese. I didn't know that you don't get milk from pork or you get cheese from it. What is your favorite dish in Romania? Sarmale? Sarmale, jumări, mămăligă. Deocamdată puiul e o variantă nu numai acceptată, ci și savurată, dar masa de prânz poate fi și un motiv de odihnă activă, mai ales dacă e bine întemeiat. Malek, dar tu mâine nu ai serbare? Ba da. Și nu ai pregătit nimic pentru mâine? Ba da, am pregătit poeziile. Și nu poți să mi le spui și mie, să mi le reciți și mie? Ba da. Hai aici pe canapea să mi-o reciți. Ok. O să încep cu I. Sunt mare de tipar, mereu mândru și semnesc, dar și harnic și isteț. Darurile acestea toate le împart pe cât se poate. Celor ce vor să știe, să citească și să scrie. Acum S. Soare blând aduc cu mine și speranță numai bine. De le avem acestea toate, ne dorim doar sănătate. Cred că toți ați înțeles și sunt chiar litera S. Bravo! Și... Să nu ai emoții. Da, nu să. Sper. O să fiu acolo, oricum. Acum este aproape de sfârșitul anului școlar și copiii mei vor avea serbare. Și chiar mă bucur că Malek a știut poezia, pentru că mă duce cu gândul la ei. Fără ei nu pot trăi. Wow! You look nice. Thank you. I like. You like it? Yes. Dacă tu poți să menții așa energia asta pe care am văzut-o zilele astea și să te ocupi, să ai mintea limpede, să mergi să-ți cauți de lucru, să-i ajuți tot timpul în casă, ei o să fie tot timpul veseli și o să vadă ce înseamnă normalitatea. Nu normalitatea când tata, nu știu, îi dat afară sau își pierde un job sau nu are serviciu sau stă pe telefon, că atunci eu o să creadă că normalitatea, ascultă-mă puțin aici, nu mai vorbi. Că nu vreau să te cert, dar pot să te las așa, că tu dacă începi, vorbești până mâine. Și eu, da, în fine. Nu am avut persoane în care să-mi vorbească la sentiment și oricum Diana m-a învățat foarte multe lucruri în perioada asta. Când se trăiește, bate așa. Aia e și găbiță, aia e și găbiță, aia e și găbiță. Păi m-am pus primul. Dar nu te-ai pus primul, Gabriel, înțelege? Petre s-a pus. E cel mai supărăcios, se supără foarte repede. Este ziua 6, iar la București, Monica, Ramez și Malek au pornit spre locul unde băiatul are antrenament. Cât ai zice fotbal, apar și convingeri împărtășite de ambii părinți, cu diferențele de rigoare. Do your kids making activities also are making activities? Da, joacă fotbal. Football? Fotbal. Also in club or just for fun? Nu, pe teren, liber. They and the girls also? Nu, fetele mai fac gimnastică, dar pe iarbă.
sports is very good for the kids' health and mind as well. Mi-ar plăcea ca și copiii mei să facă activități, dar n-am unde să-i duc și nu am timp. But they had a passion about this game? Da, Very passionate? da. So you might concentrate, you and Katalin concentrate with them. They might be most of great football player. They start also from yard and playing football in the street. If they are very passionate about it, they would Da, se hopefully poate. they would be good. I wish them they would really do well in the sports. Tot cu un fel de sport se delectează și cei din Șoimești. Jocul scaunele muzicale nu are cum să dea greș dacă e vorba de distracție. Se cere ritm, atenție și perspicacitate. M-am pus! Păi nu, că eu am prins scaunul, dacă vă înghesuiți toți la un... Dani, ai pierdut, hai! Dani, fără supărare, scoate scaunul. Se bate așa? Dacă vezi să se trăiește, bate așa. Hai! Nu te grăbi. Hai la mine, Ștefan. Te-ai supărat? Fără supărare. Ștefan, haide, ia tu scaunul. Hai, vină lângă tata aici. Vezi să se trăiește, bate așa. Dacă vrei să se trăiește, fiți relaxați, nu vă uitați după muzică, hai. Dacă vrei să se trăiește, bate așa. Iar vă bateți pe scaun. Uite, vezi că tu ești mare. Hai și găbiță, hai și găbiță, hai și găbiță. Păi m-am pus primul. Dar nu te-ai pus primul, Gabriel, înțelege? Petre s-a pus. Gabi, hai te rog. Uite, fiți atenți, votează copiii care să rămână. Hai, Nu mai fi Ștefan. supărat. Gabi, hai să rămână Gabi. E cel mai supărăcios, se supără foarte repede. Dacă vrei să se trăiește, bate așa, pac, pac. Dacă vrei să se trăiește, haide acum și zâmbește. Dacă vrei să... M-a săpit, asta e. Nu ne-a plăcut jocul, deoarece a fost distractiv. Nu că a fost o competiție între noi. Hai găbiță, hai găbiță, haide Gabi. Haide, Gabi. Gata. Am pierdut, deoarece, nu știu cum, mă uitam prea atent la scaunul ăla și mă uitam și la tati. La București, plăcerea tatălui de a o vedea pe Monica mulțumită de șederea ei aici continuă cu o plimbare al cărui scop devine clar odată cu destinația. Aici o să luăm loc să spălăm prima dată, să vedem ce anume doriți să facem, da? Da. Ia, vă rog să luați loc. Ceva de băut, vă servim? Nu, mulțumesc. Nu doriți nimic? O apă, un cafea, un ceiuț? Mai puțin să vedem. Înainte. Cred. Ultima dată când am fost la Coacor, a fost la colonia civilă. Iar plăcea să am ocazia să merg mai des la salon. Să am mai multă grijă de mine. She's very beautiful. After the transformation, I hope it would give her more confidence and she would start feel better about herself in the future. And of course, Katalin will be so happy, but I wish they don't think it will make the 8 kids. 7 is enough. Și, într-adevăr, 6 din cei 7 copii ai lui Cătălin sunt captivați de jocul propus de Diana. Adulților nu le rămâne decât să-i privească și să se întrebe. Cum îi vezi pe ei în viitor? Sau știi că noi am povestit de reguli, schimbări de rutină, de asta. Ce, ai vrea să-i vezi tot aici, să rămână tot aici? Sau vrei mai mult pentru ei? Asta vreau să scot de la tine. Asta da, o să fie, pe viitor o să fie. Dar Deocamdată crezi sunt că copii. depinde ceva de tine în toată povestea asta? Da, depinde totul de mine și de... Și de traumele tale te-ai gândit? Da. Că știi că noi mai Asta. povesteam că tu ești afectat poate de trecutul tău, dar poate să acum zicem că da, dar nu, asta se pot uita, se pot Dar ești realiza dispus să le ceva. uiți? Da, normal. De exemplu, ce-i prioritatea pentru ei acum? Ia spune. Din punctul tău de vedere, ce vrei tu să facă vedere, ei acum? prioritatea mea este ca să
să meargă la școală, să facă o școală, o pregătire pentru ei și o facultate, ce Dar vrea hai să ne fiecare în gândim și la- viitorul lui. Poate și sănătatea lor te preocupă foarte mult, nu? Da, sănătatea în primul rând. Și vei încerca pe termen mediu, cum am discutat, să le oferi niște condiții mai bune acum când o să vină și soția ta acasă, vă organizați în casă, să le Asta oferiți va- un mediu asta- pentru că ai asta văzut va că ei fi, au da. niște afecțiuni și e păcat să-i lași așa, că atunci degeaba visăm noi școli și toate cele dacă vieții nu o să poată să, știi? Să facă mai departe. Da, să fie aici depinde sănătoși. Asta să eu fie cred că- sănătoși și să poată să învețe. Ce vreau să zic, dacă tu poți să menții așa energia asta pe care am văzut-o zilele astea și să te ocupi, să ai mintea limpede, să mergi să-ți cauți de lucru, să-i ajuți tot timpul în casă, ei o să fie tot timpul veseli și o să vadă ce înseamnă normalitatea. Nu normalitatea când tata, nu știu, îi dat afară sau își pierde un job sau nu are serviciu sau stă pe telefon, că atunci eu o să creadă că normalitatea, ascultă-mă puțin aici, nu mai vorbi. Că nu vreau să te cert, dar poți să te las așa, că tu dacă începi, vorbești până mâine. Și eu, da, în fine. Trebuie să pornească tot așa, să continue mai departe fericit, să n-aibă traume, că tata nu știu ce, că tata, știi, da, nu vreau să mai zic treaba asta, să bată apa în piuă, cum s-ar zice, dar ei o să crească cu traume dacă chestia asta rămâne, înțelegi? Asta ți-o spun clar. Dar dacă normalitatea este ce am văzut zilele astea și faptul că te-ai pus pe treabă și am văzut și s-am spălat, am pus rufele, am făcut chestiile astea, atunci și băieții ăștia o să vadă, da, mă, uite, tata, ăsta e exemplul meu, mă uit la el, mă uit sus la el, că el e idolul meu, nu prostii de la televizor, știi? Când mă uitam la copii, ce să-mi treacă pe cap decât să pun în practică ce mi-a spus Diana. Asta mi-a trecut și îmi trece mereu pe cap, nu știu cum să fac în așa fel să fie bine pentru copiii mei. Nu am avut persoane în care să-mi vorbească la sentiment și oricum Diana m-a învățat foarte multe lucruri în perioada asta. Să mă implic mai mult în educația lor și în problemele lor de igienă și așa mai departe, care sunt de făcut într-o casă. Și chiar îi mulțumesc pentru chestiile astea, ceea ce mi-a băgat în cap, cum să zice. În perioada aceasta, toate prețurile par să crească, în timp ce resursele tale se micșorează. Și dacă mai aștepți puțin, se fac și mai mici. Adu-ți portofelul la normal. Refinanțează-ți creditele existente ca să ai rate mai mici și bani extra dacă îi vrei. Vino la OTP și ia-ți creditul de nevoi personale cu rata de dobândă fixă de la 7,99%. OTP Bank. Mai calculat, mai relaxat. În capitală, cu noul look ca reper pentru o stare de spirit mai bună, Monica nu trebuie să gătească nici astăzi. Cei trei vor mânca în oraș, într-un loc potrivit și pentru concluziile finale. Mi-a plăcut să cunosc și oameni diferiți de noi Ok. și să mai revă București. But the time you spent with us, it was peaceful, funny, you enjoyed it? Liniștit, a fost un timp liniștit. I'm glad, seriously, I'm really glad that you enjoyed this time. You're also the nice guest. I hope this experience would give you another motive or another vision of what you're going to do in your life next. I would love from you, seriously, to live more, to be more happy and enjoy more the time with your kids. Thank you. La Șoimești, Diana are sufletul îndoit, dar liniștit cumva. Aici, la finalul acestei experiențe, un desert simplu, dar făcut cu drag, anunță să facă ravagii. Mami de schimb! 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 Gata, liniște.
Mai așa, ia trece aici. Că vreau să te uiți așa lângă mine la ei, la copiii ăștia cu ochii ăștia frumoși. Le promiți că o să faci tot posibilul să te schimbi, să devii mai bun, să te ocupi de ce ai promis, de pe schimbarea rutinei, că n-am vrut să spun regulament, că nu-mi impun eu legile fizicii aici. O să spui regulament că... E un regulament, o schimbare de rutină, cum am mai spus. Dar vreau să te uiți la ei în ochii lor, uite, ochi în ochi, cum ți-am zis, Petrică. Și le spui, nu, hai. Nu mai consum... Nu la ei în ochii lor. Păi mă uit la ei. Așa. Nu mai consum alcool. Încerc să mă las și de tutun. Și încerc să aveți o viață mai bună. Și o să lucrezi. Și o să lucrez. Faci tot posibilul pentru ei să fii mai bun, să le creezi condiții propice pentru a se dezvolta și pentru a avea un viitor bun. V-a plăcut de Cătălina, că eu nu zic tati, că e tati vostru. De tati vostru săptămâna asta, zilele astea, da? Da, a fost așa mai implicat, a arătat că se poate, nu? Da, vă mulțumesc, copii, că mă încurajați și voi. Concursul cu curățenie. Ți-a plăcut concursul? Ai văzut că și-a dat tot interesul acolo. Aia înseamnă că poate să o ajute pe mama, aia înseamnă că se poate mai bine, știi? Diana, îți mulțumesc pentru experiența asta. Vă mulțumesc că sunteți înțelegători față de părinții voștri, adică eu și cu manga. Experiența asta pentru mine a fost foarte interesantă. Am fost marcată de cât de frumos sunt crescuți copiii ăștia și de ideea că ar putea să aibă un viitor foarte bun. Este ultima zi a schimbului de mame, iar la București, momentul despărțirii de Malek coincide cu orele de curs ale băiatului. Deocamdată, o plimbare în doi devine rămas bun. Vreau să-mi iau și eu rămas bun de la tine. Și de la tine. Și îți mulțumesc că ești un băiețel foarte drăguț și foarte comunicativ. Și îmi pare bine că te-am cunoscut. Și o să le povestesc copiilor mei acasă despre tine. Și pa! O zi frumoasă! Atât cât a putut, Monica a încercat să se adapteze și să se facă plăcut aici, dar din câte se pare a reușit, lucru confirmat și de Ramez, cu tot cu aprecieri. So, Ramez, I go. Okay. For my house. Okay. I stay enough to you. To you. You are welcome. It was a nice time. You stayed here. You are a very quiet and calm, kind person, and I wish you enjoyed the time with us. Thank you. Thank you. You prepared your luggage and everything? Yes. Let me help you. Yeah. Thank you very much. La Șoimești, în aer se simte plecarea Dianei. E cam multă liniște, iar de la cei mici la cei mari, toți copiii se pregătesc să-și ia rămas bun de la ea, rămânând deocamdată în grija unei vecine. Mă, copii, chiar o să-mi lipsiți. Dar ne mai vedem, da? Hai, deci cu ăștia mici. Vă bucurați că vă scăpați de mine? Nu. Hai, pa, Petric, hai. Să nu uiți ce ți-am spus, ha? Hai. Ne mai vedem? Da. Diana, Cătălin, Monica și Ramez au plecat spre jumătatea drumului dintre București și Șoimești, unde revederea fiecăruia cu perechea sa e așteptată cu emoție. Și cum ți s-a părut? Ți-e dor de Monica? E foarte dor de... Da? Da. Ai emoții? Foarte mari. Eu nu știu dacă ți-e dor și ție de soțul tău. Da, chiar mi-e dor. Mi-e dor și de băiat, și de soț, și de... Da. Da. Here we go. We meet in the middle. I think it's like a prisoners exchange, a prisoner of war exchange. We meet in a neutral place and hello. Yes. Hello. Bună, Diana. Îmi pare bine, Monica. Sper că te-ai simțit bine la noi. Am rămas. Foarte bine, sunt născut în București. Da, știi că sunt născute în aceeași lună și la 10 zile diferență? Da, știu de la mama ta. O femeie extraordinară. Da? N-ai înțeles bine? Da. Ce faci? Cum te-ai descurcat la mine acasă? Cum este să ai grijă de 7 copii? Hai să începem. Da. Foarte multă lipsă de igienă, aș putea spune, și mă îngrijorează puțin sănătatea celor
tuturor, de fapt, nu numai a celor mici, dar nu e ok ce se întâmplă acolo. Adică nu te critic, cum am spus, dar nu... Lenjeria, pe jos, mâncare, toate cele prăștiate. Nu poți să te bazezi tot timpul pe ajutoare, știi? Că atunci te obișnuiești să ți se dea. Tu ce faci ca să-ți depășești situația? Tu, Cătălin, lucru. Asta aici vreau să bat, știi? Nu poți să te aștepți tot timpul să primești, că atunci tu te obișnuiești, că ai văzut că ți-au zis copiii. După o săptămână, cei 4 au ocazia pentru prima oară să stea în jurul unei mese și să comenteze cele întâmplate, cu bune și rele, de-a lungul zilelor ce au trecut. Monica, cum a fost experiența ta la noi acasă? Eu n-am mai văzut Bucureștiul de vreo 14 ani și am avut ocazia să-l revăd. Am cunoscut un om deosebit pe Ramez. Da? Chiar dacă m-am încurcat un pic, el nu vorbește prea bine românește și doar în engleză. Și un băiețel minunat, un băiețel minunat, Malik. Mulțumesc. Asemenea, aș putea spune. Mulțumesc mult. Și deci ai fost, zicem, te-ai relaxat un pic, să zic așa, sau ai respirat un pic, ai avut un moment de respiră. Am relaxat. Nu v-ați descurcat pe acolo cu gătitul sau știu că soțul meu e mai dificil cu el, eu le-am lăsat ceva pe acolo, dar ai reușit să faci ceva sau, el nu mănâncă chestii românești? Am reușit să fac doar niște aripioare la cuptor cu cartofi prăjiți. Da, și-au dorit. Ramez să mănânce. N-are voie, da. Și niște paste lui Malik. Da? Ai ieșit cătlacului? Că el mie-mi dă note, știi, zice... Nu ți-a dat? Uite să le am mâncat tot, în schimb. Da? Înseamnă că i-au plăcut, că au ieșit cum trebuie. Acum tu, cum te-ai descurcat la mine acasă? Cum este să ai grijă de 7 copii? Hai să începem. Da. M-am descurcat bine cu ei, sunt niște copii deosebiți. Mi s-a părut clar o mare provocare și am zis, Doamne, mama asta este un supererou aici. Da? Asta pe parcurs mi-am dat seama mai mult. Dar am niște chestii de punctat. Nu vreau în niciun caz să te fac să nu te simți prost, să nu te simți... Eu nu vreau să jignesc, asta i-am spus și lui Cătălin. Fiind și copii mari, unii dintre ei, mi s-a părut, într-adevăr, un pic, hai să nu zic un pic, a fost dezastru ce am găsit acolo. A fost dezastru, te înțeleg pe tine când ți-am citit povestea și asta, doar că foarte multă lipsă de igienă, aș putea spune, și mă îngrijorează puțin sănătatea tuturor, de fapt, nu numai a celor mici, dar nu e ok ce se întâmplă acolo. Adică nu te critic, cum am spus, dar nu... Lenjeria, pe jos, mâncare, toate cele prăștiate. Înțeleg că și condițiile sunt dificile, e greu să speli toată ziua, nu ai cum. Noroc cu mașina de spălat, asta e partea bună. Dar, uite, biberoanele. Hai să începem cu cel mic, da? I-am verificat biberonul, sincer. Mirosea acru și am constatat că primește și lapte din ăsta dulce din comerț, plin de zahăr, adică mai bine iei lapte din comerț simplu și dai să bea, dar asta este adică e o rutină, adică îi dați tot timpul din ce primiți, din ce... Da. Nu este ok, cred că știi și tu treaba asta. Adică mai bine iei un lapte normal, lapte de vacă de la alimentară, de la magazinul de lângă voi, decât să bea prostia aia, sincer. Chiar și pentru cei mari, că o să ajungem pe rând la toți. Lapte normal, da, dar decât la dulce, el e mic, are nevoie de altceva ca să se dezvolte. Un lapte din ăsta îndulcit și aromat, nu știu, de căpșun, de... O să-ți arate, Cătălin. Tu ce lapte îi dai? Lapte normal. Dai lapte normal. Ok, am înțeles. Biberonul, ți-am spus, în schimb, nu prea, adică nu era deloc ok. La un biber de lapte. Am schimbat biberoanele pentru că nu trebuie și el fiert câteodată în apă, știi, fierbinte, asta se poate face chiar și în condițiile voastre, spălat bine, nu lăsat pe jos, aruncat unde se calcă și desculți și de la toaletă din curte.
Da, asta ar fi observația mea cu cel mic. În rest, am văzut că mănâncă, este obișnuit să mănânce și mâncare normală, are și bețișor, deci este foarte ok. Dar acum că tot vorbim de ajutoarele astea, știi că mai discutam cu Cătălin și spunea că am observat acolo sunt foarte multe, nu știu, haine, foarte multe, n-am știut ce să fac, de unde să mă apuc la treaba asta. Și el zicea că dacă toți oamenii ne dau doar haine, știi, copiii ăștia ce mănâncă. Ce vreau să scot în evidență de aici? E ok să primești, e foarte bine, doar că asta mai mult adresat către Cătălin, tu ești mama, ai 7 copii, nu poți să te bazezi tot timpul pe ajutoare, știi, că atunci te obișnuiești să ți se dea. Tu ce faci ca să-ți depășești situația? Tu, Cătălin, lucru. Asta aici vreau să bat, știi? Nu poți să te aștepți tot timpul să primești, că atunci tu te obișnuiești, că ai văzut că ți-au zis copiii. Bun, eu parte din, hai să zicem, schimbarea de rutină, regulamentul nostru nou din casa voastră, i-am dat niște chestii lui Cătălin de făcut, dar ce i-ai zice tu lui Cătălin să facă? Acum îi spui aici. Să se potolească. Cu ce și ce să... Da, schimbat în termen foarte general, că... Nu știu, să se pocăiască, să ajungă la altă... Poate să lucreze? Ți-ai dorit să lucreze și Da, să lucreze, normal, să lucreze. De cât timp nu lucrează Cătălin? Din noiembrie. Din noiembrie? Deci de când v-ați mutat în partea asta. Cum e foarte greu să trăiești, să ai grijă, să trăiești, să pe lângă 7 copii în fiecare zi. Dar n-aș putea să trăiesc fără ei. Da, mi imaginez. În sufletul meu sunt inima mea, sunt viața mea, chiar dacă mi-e greu. Și seri în care poate doar câteva ore pe noapte, ei sunt tot cea mea mai scumpă. Te cred și mi-au spus că ești obosită dacă nu-ți bei cafeaua sau nesul, tu nu poți să faci față, ca să zic așa, zilei. Nu pun capul jos până nu știu. Thank you. Până nu știu că sunt pregătiți de școală, că au temele făcute, că sunt pregătiți sau haine pentru școală, pentru a doua zi. Da, păi uite, ce am constatat eu cu copiii tăi, că atunci când sunt mobilizați și când se ține cineva de capul lor, ei pot să aplice o schimbare, știi? Și la fel și Cătălin. Important e să nu te mai lași nici tu, să fii puternică și să stai de capul lui și al lor. Diana m-a ajutat foarte mult cu sfaturile care mi le-a dat aici când am întâlnit și îi mulțumesc și sper să ne revedem curând. În așteptarea mamei lor, cei 7 copii din Șoimești se joacă și se distrează până când, dintr-o dată, se aude la poartă mama. Copiii mei! Ce faci? Dănuț, Petrică! Ce faci, Petrică, vină un pan? Ce faceți? Cum a fost? Mămica, unde se vine? Tu te-ai maciat? Da. De ce te-ai maciat? Am fost la salon, am fost în București. Copiii mei au fost foarte bucuroși când m-au revăzut. Mi-a fost foarte mult dor de ei. I-am găsit, pe copii am găsit bucuroși, fericiți, entuziasmați și acest lucru este cel mai important pentru mine. Și Diana a ajuns în București la băiatul ei, mai exact la școală, unde revederea cu Marek vorbește de la sine. Hai, vino! Te bucur că am venit. Da. A fost ok cu 7 copii? Da, a fost ok. Mai vrei 6 frați? Nu. No. Ce am învățat eu din toată experiența asta? Că pot să spun că mi-am apreciat tot din familia, dar acum mult mai mult și pe soțul meu și copilul meu și e bine să faci copii în așa, adică nu să fie un proiect sau să-i treci așa pe listă, mai fac unul, nu judec pe nimeni, însă consider că dacă îmi permit un copil și pot să-i ofer de toate, mă opresc acolo sau, hai să zicem, 2. Diana e de părere că Monica a făcut treabă bună cu educația copiilor în condițiile date.
Despre Cătălin, mama spune că ar trebui să devină figura paternă de care au nevoie copiii. Ea ne-a spus că sănătatea copiilor, igiena și școala ar trebui să devină prioritățile părinților. De cealaltă parte, Monica ne-a spus că a devenit mai atentă la alimentația și educația copiilor ei. Cătălin nu și-a găsit încă un serviciu, dar speră la o viață mai bună. Cele două familii păstrează legătura.